la măcelărie de 50 de euro. Nu mai pot, așteaptă, până când o viață mare. Ne-au dat afară și de aici. Vioară mică, de așa vrei. Uite ce frumoasă e casa asta aici. Dar uite și pomul ăsta, mie îmi place așa care lasă grengile în jos, știi? Foarte frumos. Alina și-a luat geacă că sunt gici aici la intrare. Da. Haide că, dar e un fric de mori. Hai repede că mai avem 10 minute și nu mai ne ia ăștia banii. Concertul concerturilor. Ia auziți și voi ce spectacol avem în pom. Salutare dragilor și bine ați venit la un nou vlog. Am ieșit afară înaintea fetelor să iau mașina Alinei, să bag repede la garaj și să iau frigiderul care îl aveam eu pe camion, îl foloseam pe camion, să-l pun în portbagaj. Pentru că este duminică la noi, Alina doar ce a venit de la muncă de jumătate de oră și mergem să facem ceva cumpărături, în special carne. Și cum sunt afară la ora asta 28 de grade, dar până ajungem noi și până cumpărăm o să facă 30 și ceva și practic poate mai bănănăim pe la mai multe magazine, îți va da seama ce e în portbagaj și cum o să stea carnea, așa că iau frigiderul care îl foloseam pe camion, care l-am de ani de zile, să-l pun la priză în portbagaj și plecăm la cumpărături. Imediat coboară și fetele. Dar ce ați căutat prin spate? Am fost să iau apă. De apă? Păi și de unde ați luat apă? Din cantină? Da. Am luat, știi că am vrut să iau de aia. Dacă ați uitat să luați de sus de frigider. Da, Știu. Și Așa e. am vrut să iau de aia de jumate, dar zic ce ne ajunge aia, că zic o bem imediat, în 3 guri am și băut-o. Păi, da, corect, s-a prins toate Am crezut că becurile la... ești tu. Da, scrie 23 sau 12 euro. Păi 23 de grade, că începe să răcească până ajunge la temperatura Am care crezut că trebuie. ești la garaj, de-aia am luat așa. Am ieșit repede. Da. În fine, nu l-am băgat în portbagaj pentru că n-ajungea firul până aici, că tu priză în mașina asta n-ai decât aici. Acolo în spate Decât n-ai aici cum ai tu? Nu, n-ai în portbagaj și n-ai nici aici în spate la cala asta aici, după cotieră. Trebuie să facem reclamații. Am greșit mașina, marca. Suntem plecați un pic în întârziere, un pic contratimp, că trebuie să trecem pe la cantină, la Borgo Valtidone, să luăm vin, că s-a terminat proviziile de vin. N-am mai fost de 2 luni și ceva, să nu ziceți că suntem cine știe ce băutori, dar venim odată la 2 luni și ceva, că știți că nu găsesc peste tot vinul pe care îl bem noi. Mai aducea aici la Cop, dar n-am mai adus. Da, dar rar, foarte rar Da. am găsit. În fine, trebuie să mergem să facem proviziile de vin. Închide la ora 1 cantina, iar la Puianello, nu mai știu exact cum se numește, după Borgo Valtidone, la vreo câțiva kilometri, 10 km, ceva de genul, este o carmangerie italiană, jet be jet, mai ales de aici din zona Piacenza, Piacentină, care au ferma lor de vaci proprie, au măcelarul lor, deci toată producția este propria lor locală aici. Vită, nu? Are și porc, Ah. dar are preparate din vită, din porc, are cârnați, are mai multe preparate. O să putem, dacă putem, bineînțeles, la fața locului și nu e multă lume și găsim deschis în primul rând, o să filmăm ceva înăuntru acolo și vreau să ne facem provizii de ceva carne de vită și ce găsim pe acolo, să avem și noi pentru la curte, pentru grătare. Și am dus grătarul la modificat, să știți, la un băiat, la un prieten de-al meu aici în zonă, care lucrează ca sudor într-o carpenterie și i l-am dus ieri. O să mi-l facă mâine luni, că astăzi, cum am spus, e duminică la noi. Luni seară sau marți, cel târziu e gata, așa. Deci așa că îl folosi. În weekend e gata de încins, să-l încingem ca lumea. Că prima dată a fost cu Aleluia! Da, am venit la vin și ce să vedeți. Am intrat. Intrăm înăuntru și vine doamna, zice, ne pare rău, zice, trebuie să plătiți cu cash pentru că nu ne merge POS-ul. Și noi am început să ne zgârmăm la buzunare. Să adunăm cu 5 euro, cu 10 euro. Noroc că avea Izabela una de 50. Am presimțit, nu știu, acasă mă gândeam dacă să-i las în cuză sau nu. Și a zis, îi iau că nu se știe niciodată, nu știu, mi-a venit așa. În fine, noroc cu ea că a avut
vreo 70 de euro, au mai avut Alina 10 euro, eu n-aveam decât 5 euro. Mai aveam așa mărunt, vreo 4-5 euro mai aveam. Că nu le funcționează POS-ul, că să mergem în oraș până să la scoatem bancomat. de la Problema e că e 11 și 10, noi suntem în Pierdeam întârziere. timp. Că trebuie să ajungem și la măcelărie, aia e problema. În fine, bine că am rezolvat-o. Am luat 2 cartoane, 12 sticle, acum 2 luni de zile. Nu mai avem treabă, gata. Iar suntem... Știi când mai luăm? Când mai venim din România, că ne ajunge până plecăm Da. în septembrie. Atunci o să mai facem din nou aprovizionare. Cu toate că am ajuns la munte și aici sunt 31 de grade. Trevozzo. Trevozzo. Și până la urmă localitatea se numește Pianello, nu Puianello cum am zis eu, Pianello. Uite aici și indicatorul și trebuie să facem stânga. Au ce imagini frumoase în fața acolo cu dealurile așa, cu munții, foarte frumos. Hai că ne-am încadrat bine, e 11 și 25. Avem și navigatorul aici care vorbește peste noi. Ce aerisită e zona aici, așa mare, intersecție mare. Uite ce frumoasă e casa asta aici. Dar uite și pomul ăsta, mie îmi place așa care lasă crengile în jos, știi? Foarte frumos. Și toate florile move, ai văzut? Da, Puse la... frumos rău de tot. Pianello Valtidone. Chiar îmi place. Nu mă așteptam să fie așa mare și aglomerat Pianello ăsta. A trebuit să parcăm mașina undeva într-un supermarket, că nu era niciun loc de parcare. Pentru că pe centru este și... Mamă, ce gălăgie se aude când ești... Sau de gălăgie când ești așa pe o stradă de asta și trece o motocicletă, de nu se mai înțelege nimic. Este și mercatul aici pe centru, adică am nimerit la fix. Cum zic eu mereu, la Barza Chioară îi face Dumnezeu cuib. Hai să vedem ce găsim prima dată la măcelărie când închide la 1, dar avem timp și de una și de alta. Avem timp de toate astea. E bine că am băgat mașina la umbră, cel puțin, măcar atât. Aici este măcelăria Maini, dar e coadă afară, uitați-vă și voi. Noi mergem să facem un giro repede. Să vedem ce este pe aici frumos și după aia ne întoarcem să stăm și noi la coadă. Sau sperăm că găsim mai liber. La prima vedere e la fel ca în orice orășel, mercato normal. Nimic ieșit din comun, doar că schimbă un pic așezarea și locația. Dar ce centru aerisit au deschis așa și se vede cu dealurile în spate, frumos, foarte frumos. Da, și mie mi se par casele că sunt mult mai frumoase aici, așa, ca construcție, ca, nu știu, față de la noi, din partea noastră. Vrei să zici ca model, ca arhitectură, da. ca proiecte, cum ar veni? Da. Ia uite, și-au agățat coșurile sus la expoziție. Aha. Florărie aici. E florărie, da, foarte frumos. Frumos, frumos. Păi știi de ce să vede așa, îți dau un exemplu, vezi diferit față de România, pentru că aici dintotdeauna, cu toate că sunt vechi, au câte 60, 80 de ani, 100 de ani, dar aici dintotdeauna oamenii când și-au construit și-au făcut Au avut arhitecți normal. cu proiect, cu proiectanți, cu arhitect, cu tot ce trebuie. La noi, majoritatea, mare parte a oamenilor și-au făcut casele după ureche, ca să zic așa, în mare parte, că noi știm, mai ales cei de la sate, așa se întâmplă. N-a stat să plătească, uite ce frumos e și curtea aici. Să plătească. Așa, culorile, una e o culoare, alta e o culoare. Da, bine, asta este specific Italiei, n-ai ce să... Și spuneam că, mai ales la țară, chiar și noi, majoritatea oamenilor, și-au făcut casele după bunul plac, după viziunea fiecăruia, după ideile lui și cum a crezut că e mai simplu și mai economic pentru fiecare buzunar, știi? Ei, în schimb aici, toată lumea a plecat cu proiectanți, cu arhitecți, că și acum, nici acum ei nu fac nimic fără să aibă un proiect, fără să aibă, ei fac totul legal, nu ca noi. De exemplu și casele care nu au etaje, ai văzut că tot sunt diferite față la noi. La noi casele sunt toate așa lungi, cum se făceau. Exact, la orașe, da, Acum s-a mai modernizat și la noi, că mulți care au plecat în afară și au văzut... au mai luat idei, au mai furat idei, da, într-adevăr, așa este. Și cam asta e povestea, de astea sunt mai frumoase, mai liniare, mai dichisite, ca să zic așa, față de casele de la noi din România. A, dar să termin aici, nu e... Dar oricum, e frumos așa, e micuț, nu are mare întindere, dar e frumos. Uite, are și agenție, vedem cât e o casă. Păi da, moartea lor, tu nu știi, să-și ia pasta sfolia, să bea cafea. Mai ales că e duminică,
Ei nu stă ca noi să mai stea în bucătărie, pe căldurile astea, să mai prepare o plăcintă, o chestie, mai fac doamnele mai în vârstă italience, dar tineretul nici atât. Uite ce frumos. Aia, partea aia care e din piatră, așa casa aia. Da, cu piatra aparent așa, da. Se vede frumos. Gata, am văzut și biserica așa un pic de la exterior. Ia uitați ce frumoasă este asta. Și aici este un borgo medieval. Adică și acesta este un borgo medieval, nu și aici. Dar ce frumoasă e asta din piatră așa. Asta ține foarte răcoare pe timp de vară și călduroasă pe timp de iarnă. Ce geamuri micuțe are așa. Cred că acolo sunt bucătării ceva. Frumos. Hai să mergem către măcelărie, că trece timpul și să nu închidă nagul. Gata cumpărăturile. Am luat o plăsuță așa pentru că n-a avut Fiorentină. Cred că am venit noi prea târziu. Dar am luat un tomahawk, mama, deci 1 kg 800, foai de capul meu, cât poate să fie de mare. S-au speriat și ea din măcelărie când am comandat. Persoana din fața ta, ai văzut că sunt întors. Da. Așa, am luat niște cârnați, dar vi le arătăm acasă când le băgăm, înainte să le băgăm, să le congelăm. Vi le arătăm acasă și prețuri decente, mai ales că totul este crescut de ei aici și măcelărit și vândut și expus și totul de la 0 până la vânzare de ei. Mă așteptam să fie mai scump. Și eu mă așteptam, da, exact, exact. Nu, da, e super. Trebuie să venim altă dată. Da, mai dimineață ca să găsim. Mă, dar ăștia sunt prea gălăgioși față de la noi cu scuterele la Pianello aici. Să găsim toate produsele, da. Acum continuăm activitatea. Rămâneți cu noi aici. Chiar dacă este cald, noi nu ne lăsăm. Filmăm. Nu? Se încălzește dacă. Dar abia aștept să beau apa care am pus-o În frigider. Păi deschide și mie, că am mâinile ocupate eu și cu cameră. Băg și voi mâna după cheie. Păi da? Așa, stai. Ține să bag și eu plasa. Mamă, ce bine e acolo la rece. Ha, ha, ha. Ia uite și apă brumată. Suntem șmecher, bă, băiatule. Ce vorbești, mă, suntem dotați. Și dacă n-am găsit tot ce ne trebuie la măcelărie, bineînțeles că am venit la Metro. Ca și în România, la Metro ai nevoie de o firmă. Stați că eu am cameră, am chei, sunt sofisticat rău de tot. Și vă spuneam că, la fel ca și în România, la Metro ai nevoie de o firmă, o legitimație ca să poți să cumperi. Noi bineînțeles că nu avem această legitimație și această firmă, dar Alina a făcut și ea pe miloaga la patronii și a cerut... Dacă poate să-mi dea și mie desera să merg că am văzut că au cumpărat ei, cred că acum vreo lună, 2 maxim, și au cumpărat carne, știi, de vită în general și, cumpără, da. Da, și porc a luat și ceafă. Și arăta foarte bine și am zis, zic, ia stai mă să îndrăznesc și eu, zic să-mi dea. Și mi-a dat. Da, și a făcut una provizorie pentru 3 săptămâni, adică până pe 24 iulie. Acum, dacă te uiți și citești pe internet, zice că normal nu poți să utilizezi cardul legitimația al cuiva, că trebuie și buletinul, în fine. Noi acum sperăm că putem să cumpărăm. E pentru prima dată la Metro în Italia, să ne țineți pumnii strânși. Cred că e pentru prima dată, eu nici în România n-am fost la Metro. Eu am fost în România și știi cu ce? Când lucram la Marin, la depozitul de materiale de construcții. Benvenuti! Mai greu un pic cu căruțul ăsta că e cam robust. Am intrat de intrat, că am scanat. Uite aici bebi cu bucea, cartofi cu coajă. Da, dar era o punga cu roșu, ceva. Uite, mai sunt și ăștia condimentați. Uite, mai sunt și ei acolo. Acum depinde de care ai văzut tu la ei. Mamă, dar e un frig aici. Ferească Dumnezeu. I-a spus Aline, zice, vezi când te duci acolo în special la care să-ți iei o geacă de iarnă. Trebuie să-ți iei geacă de iarnă, că zice e frig. Eu doar am intrat și pentru burger. Da, trebuie să ne uităm, dar nu mai mi-atrage atenția că mami trebuie să vorbească și ea, adică... Da, și mi-a zis că zice, nici nu poți să stai acolo, zice, îngheți, absolut îngheți de frig. Și așa este, de cum am intrat ne-a luat, dar un frig, ferească Dumnezeu. Uite și din astea colorate, ia uite. Da. O să alegem și noi ceva pentru burger. De care? Și e cu coajă cu tot, da. Și cât este? Cu forma asta erau, doar că era cu roșu. 7 euro, dar nu scrie câte kilograme are. 2 kg jumătate. Asta înseamnă
2 euro și un pic kilogram. 3 euro de fapt. 3 euro. Da, kilogramul de carne. Dar ăștia congelați așa sunt mai scumpi întotdeauna. Mai sunt 10 minute și închide și ăsta, hai să ne mișcăm. După asta am venit, după Picania. După asta am venit, 14,90 euro. E asta de vit așa, mamă, și cum merge asta pe grătar. Alina și-a luat geacă că sunt gici aici la intrare. Da. Haide că, dar e un fric de mori. Hai repede că mai avem 10 minute și nu mai ne ia ăștia banii. Hai răbdare că le iau să văd care e mai frumoase. Ne-au dat afară și de aici. La ora 1 am închis și am fost ultimii clienți, am închis și metro și n-am apucat să luăm mare lucru. Am luat așa câteva alea, vi le arătăm acasă, bagă-le repede la congelator. Congelator, la frigider. Păi nu, lasă acolo pe aia, tati. Că punem peste ea și... Nu, lasă la mine. Te rog frumos. Trebuie așezat că dacă nu, nu-ți intră nimic și într-un frigider. Dacă le pui alambala, ce, ți-e cald, nu? Da. Stai acasă la aer condiționat data viitoare. Eu vreau ce? să mai stau în magazin, sincer. Cât era de frig acolo, ferească Frig, Dumnezeu. Nu să pun la nimica. Păi n-am apucat, că în 10 minute s-a terminat. Oricum am găsit Picania, cum naiba se cheamă. Așa, bravo. Că ăsta... Capacul are un pic de bombătură, știi? Se închide perfect. Deci n-am avut probleme cu tesera, nu ne-a cerut buletin, nu nimic, dar că trebuie să o scanezi și la intrare ca să ți se deschide barierele să intri, la fel ca și în România. Și la ieșire la fel, înainte de a plăti, scanezi tot așa legitimația, că eu zic tesera în italiană. Haideți să vă arăt ce am luat de la măcelărie de 50 de euro. Ia să vedem, dragă. Să știi că mi s-au părut Avem prețurile aici. destul de ok. Chiar... Da, eu mă așteptam la ceva mult mai scump. Da, nu, a fost chiar ok prețurile. Aici am luat 3 bucăți de... 3 burgeri, nu 3 bucăți. 3 burgeri, da. Așa, care sunt vită cu porc. Da, abia aștept să facem pe Și aia. erau, stai puțin că sunt aici, a fost 6 euro 3 burgeri, adică 2 euro bucata. Nu e mult. N-a fost mult deloc, 18 euro kilogramul. Era. Aici... Asta e piept de porc, da. panceta, piept de ia porc. uite. Panceta a fost 10 euro kilogramul și bucata asta a fost 4,82 euro. Aici avem cârnaciori, care de-abia aștept să gătesc Auzi? acum. Salsicea, dragă. Salsicea, dragă, vorbim, da. Ia uitați ce bine arată, ce culoare au, așa, cu roșu. Nu, da, se vede că proaspăt, ceva, proaspăt, da? carne ca lumea, macre, frumos, așa. Deci cârnații au fost 12 euro kilogramul, au avut 900 de grame, 11 euro. Tânăm! Și Da. acum... Piesa de rezistență, Știi cum e? o vioară. O vioară mică, de așa avea. Am luat un tomahawk din ăsta Mamă, mare, dar ce așa. bine arată. A avut, adică are de fapt, că nu l-am mâncat încă. Kilogram 770, 16 euro kilogramul și a făcut 28 de euro. Nu mă așteptam să aibă prețurile așa bune, că calitatea el e acasă, vă dați seama, v-am zis. Are ferma lor, măcelarii lor, totul se prepară acolo de la creștere până la măcelării, până la tot. O să mai mergem, numai că mult mai dimineața altădată, pentru că nu avea, de exemplu, fiorentină, nu avea mai multe Da, sortimente. pentru că se face duminica și mercatul și vă dați seama că multă lume se duce și cumpără. Are mulți clienți Da. și se duce repede produsele, mai ales că era coada și afară, ați văzut, adică v-am arătat direct. O să mai mergem. O dată pe lună să te aprovizionezi așa, nu e rău. Are și de pui, am văzut pieptul, Și iar pui, arăta bine, pulpele avea și pentru ciorbă. La comandă îți face și rață și gâscă și Avea și rață acolo, ai văzut? Da, în galantar, că eu am văzut. tot ce vrei, adică e bună ca măcelărie și mai ales ca prețuri, adică au prețuri decente, știi? Da. Și acum trecem la vestitul Metro. Da, dacă știam că închide la noi, n-aș știu că închide la 1, am crezut că are normal Toată programul, ziua, da, ca marketurile normale, da. Și noi ne-am dus repede, am luat doar carne, N-am putea să ne uităm apucat, așa de fapt pe ați văzut scurt. că am filmat. Cel mai important lucru după care am mers a fost Picania asta, cum nu știu cum se numește exact. Este bucata asta de carne așa, care are un pic de grăsime pe spate și are și prin ea fire de grăsime așa. De unde? Ce proveniență este? Mexic sau ceva de genul era. Cum era 14 euro, 15 euro kilogramul, bună ca preț. Am luat, Am luat două bucăți, asta bineînțeles mai mare. asta are 2 kg, două aproape kg 3 kg și Aici ce-ai luat? asta este antricot, e cotlet cum ar veni, partea de costată, știi? Da.
Dar Are numai că două, este fără os sau are și un pic de os? Are și os, că se simte de aici un pic. Are, da, în Are, capăt are, aici. are. Așa, am luat 2 din astea. Prețurile la astea o să vi le pun... Da, pentru că am lăsat factura și... A rămas în bonul a mașină rămas ca în să mașină. îl dea Da. la muncă. Am mai dat o coastă din asta condimentată de băgat la grătar de porc. Asta așa, frumos, cu condimente. Aici am luat panini pentru burger, chifle, dragă, chifle. Vorbim pe românește, că nu toată lumea înțelege. Se Dar înțelege. sunt și tăiate direct. Da, decât le pui un pic, le încălzești pe plită, la alea și gata. Și aici am luat cartofi din astea așa cu Și coajă. cartofi. Dacă stau să mă uit, un pic mai multă carne față de ce am luat de la măcelărie și toate Da. astea au făcut 115 euro. 115 euro. Cam și- da. scump, bine. Păi, Aici dacă stai să te uiți, sunt 600, 1 kg și ceva. Da. Aici avem 3 kg, deja sunt 4 kg și asta are și asta are 1 kg 400, de deja avem 6 kg de 7 kg de carne Da. aproape. Știi? Adică a fost și, nu se vede mare cantitate, dar e greutate, știi? Păi și cartofii, până la urmă și ăștia au fost vreo 7 euro și Da, ceva. da, da, cam scumpi ăștia, da. Da. Și bineînțeles că separat de cumpărături de mâncare, alimente, am trecut pe lângă Decathlon și aveam nevoie doar de o masă, practic. De plajă, unde este? Masa a rămas în mașină. În mașină, în portbagaj, unde ai pus? În portbagaj, da. Ai pus un portbagaj? Da. Vroiam să vă arăt și eu ceva, dar nu vă mai arăt, că nu mai am ce să vă arăt. Le las pe fete acum, că na. Prima chestie și-a cumpărat-o mam. Mi-am luat eu o șapcă, bineînțeles cu căldura asta și cu soarele la curte mie îmi trebuie, cu toate că nu știu cât mi-ar sta de bine așa, dar... Nu prea te aranjează. Eu te-am lăsat să-ți o iei. Nu prea îmi place mie cum stă cu șapcă, dar mai când repede te cu o duci- pălărie cu ceva. Am și pălărie, dragă. Păi da. Mai departe, ăștia nu știu dacă sunt, ăștia sunt ai mei, mi-am luat ciorap negri pentru că am numai alb, eu nu am negri, numai voi aveți. Da, ea când merge în partea cealaltă la curte, numai cu ciorape alb și îi face de comandă. Așa, și-a luat și tat, tot așa negri. Și eu mi-am luat, bineînțeles, eu mi-am luat albi, mi-am luat așa cu auriu, cu argintiu. Așa. Ești mai modernă tu, dragă. Da, dragă, da. Eu mi-am luat un costum de baie mai colorat, așa, n-am avut niciodată culori așa deschise. Da? E Și un mă, verde că și se un potrivește roz. bine, că Da, l-am ești probat. tânără. Ai 17 ani, tati. Păi, ce vrei să-ți iei de-alea Păi da. pise? Așa, hai, scoate, ce mai avem acolo? Și normal că mam nu putea să nu-și ia și ea. Bineînțeles că eu am vrut să-mi iau doar slip, dar pentru costumul celălalt roz, nu știu ce culoare e, să spun. Roz. Și nu am găsit, am vrut să-mi iau doar slip, dar altă culoare, chiar dacă era negru, chiar dacă roz, dar nu avea. Așa că mi-am luat albastru. Tot modelul care l-am, doar că este albastru. Așa, și ultima chestie, și-a luat și tat ceva. Mi-am și o pereche de pantaloni de baie, de Da, ia. să vedem. plajă, cum ar Ce veni. culoare așa. E frumoasă. I-am luat și un pic mai larg, că parcă i-am prea strânși așa pe toți pe picior Știi că așa. mai e ăla care vine cu bleu, cu roz. Se potrivește cu orice, nu contează. Important e să Ce mărime e la tel? stea pe mine, să nu stau în cheloți. Fetele s-au apucat să gătească salsicea cu cartofi prăjiți și cu salată de roșii, iar eu am ieșit pe balcon să-mi fac de lucru până gătesc ele. Le-am lăsat pe ele în bucătărie acolo și am drona asta de 4 ani de zile, cred, dacă nu 5 ani. Și aproape că are 1 an și ceva de când n-am mai folosit-o, nu știu dacă mai funcționează. Și vreau să-i dau drumul un pic pe sus să vedem ce e pe la noi prin oraș, mai ales că în depărtare, un depărtare, la vreo 1 kilometru și ceva, se aude muzică, ceva, un concert. Aseară Izabela a zis că n-a putut să doarmă din cauza balamucului de afară și chiar sunt curios să vedem ce este, poate dăm și noi o fugă de seară, mai pe răcoare așa. Acum depinde ce vedem acolo, o pun în funcțiune și vedem imaginile. În sfârșit am reușit să-i dau drumul, să o pornesc, nu mai știam nici cum se pornește naiba de atâtea timp nefolosită. Mamă, dar ce umiditate este către munte în partea aceea. Ia să vedem dacă ajung eu să îmi dau seama exact unde se află mai exact balamucul ăsta. Trebuie să văd strada principală mai exact. Știu că era un teren de basket aici, care l-au renovat, un punct de joacă pentru copii și mai este făcut ceva acolo jos, un patinor ceva. Încă joacă basket. Da. Da, a făcut un teren, 2 terenuri sunt separate din ceea ce văd eu. Și scena, unde e scena? Ia să vedem unde este scena. Cred că jos acolo se mănâncă ceva. Că văd mese,
puse aici. Deci de aici se aude gălăgia. Hai să ne întoarcem înapoi acasă. Cu siguranță mai târziu o să fie balamucul mai mare. Hai, domnule, să încercăm salsicea de la Pianello, să vedem de la măcelărie. E ce trebuie, ca să știm dacă mai luăm sau nu e ce trebuie, dacă mai luăm sau nu mai luăm data viitoare. Așa e moale ea. Eu normal acum mă chinui să mănânc pentru că vineri mi-am scos 2 măsele și au trecut deja 48 de ore de când n-aveam voie să mănânc cald. Cu toate că asta aici jos m-a și cusut, așa că a trebuit să mă taie, că nu ieșea. Trebuie să mănânc foarte atent și în partea stângă. Sunt buni, sunt gustos, să știi. Cartofii de la Metro cu coajă, congelați. Ok. Nu e ceva ou, cartof normal congelat, nu e ca așa. Salată de roșii, merge. Fetele, cum e? Vă place sau nu vă place cârnații? Mie-mi plac. Și mie îmi place. Bine, tu oricum de obicei nu prea mănânci așa tare cârnați în general. Nu prea mă omor, dar sunt gustoși, oricum sunt buni. Mănânc de mâncat, dar nu mănânc așa să exagerez. Dacă mănânc 2 cârnați, e de ajuns. Și mai rar așa, nu așa des. Mai rărus că e mai drăguț. Oricum, sunt buni că sunt plini de carne, uitați și voi. Și gustoși, chiar sunt buni. O să mai luăm și la 10 euro chiar merită. Salata făcută de mine? Dacă nu te o dai, nu se putea. Hai, poftă mare. Mulțumim la fel. One eternity later. Este 8:30 seara și ne-am făcut curaj să ieșim afară, să lăsăm aerul condiționat în casă și noi să ieșim, că am zis că... Prima dată când am ieșit din birou, mi s-a părut că nu e chiar așa cald, dar după aia... Păi și de ce? Că pe străduțe pe aici, printre blocuri, case, e adăpost și nu mai circulă aerul, nu mai este ventilație. Am trecut prin zona unde era concertul acolo, ce v-am arătat cu drona, dar a fost așa jocuri, meciuri între echipele de basket ale orașului, Under 14, Under 16, Under 15, Under 13, ce mai știu eu, și a premiat acolo cu, nu știu, o medalie de ciocolată. Da, nu am stat să vedem, nu ne-am Da. apropiat chiar așa. Și la mâncare acolo oricum mâncasem acasă de vreme. Încă Na. chiar am exagerat. Așa, și cu căldura asta nu ne mai arde de nimic, așa că am luat-o la pas așa frumos. Pepenaș, când ajung acasă, Rece, tai niște pepene rece. roșu. Wow. Exact. Și dacă găsim undeva la liniște și mai la răcoare sau mai la ventilație, să bem un suc, ceva cu gheață, bine. Dacă nu, mai facem o plimbare de un sfert de oră, 20 de minute și o luăm ușor către pepenul ăla care zice Alina. Și între timp, dacă vrei să arăți ce am făcut eu, ce am făcut lui mama. Da, și-au lucrat acasă, Ia uitați. și-au făcut de lucru vreo La 3 picioare ore. am făcut altă culoare. Vreo 3 ore, vai de capul meu, credeam că nu mai termină, zic, haide, că nu mergem la 10 noapte afară. Și zice, eu cred că mă îmbrac și ies afară. Păi, Păi- zic, așteaptă, zic că mai avem un pic. Nu mai pot, așteaptă, până când o viață amară. 3,000 years later. Suntem 4 zile mai târziu, adică joi după amiază. N-am mai filmat până la momentul ăsta că n-am mai avut ce să vă mai arătăm nimic important. Am ieșit afară și aștept fetele să vină cu mașina din parcare, că e ultima ședință la dentist, adică verificarea, ce să mai. Că am terminat tot ce era de terminat. Ultima dată mi-au făcut 2 extracții și acum mă duc să văd dacă e totul bine, că la una din extracții am avut o intervenție. Ce faceți? Bună ziua! Bună, Bine? bună! Adică gen o mică operație, cum ar veni, și m-a cusut acolo și să vedem cum decurge. Am avut dureri, ce n-am pus eu, centura? Centura, da. Am avut dureri până aseară, n-am putut să stau fără calmant, fără ochi, dar de aseară a început să mă lase ușor, ușor și acum chiar că nu mai... Nu te mai doare. Așa foarte puțin, cine știe, cum mă ating cu alt dinte, dar nu mai... Asta înseamnă că e bine, n-am infecție acolo, nu am nimic. S-a și tras că eram umflat aici osul, că asta m-a chinuit tare rău de tot. Așa că fetele mă lasă la dentist și ele se duc pe la magazin să Mergem la luăm... magazin să fac așa puține cumpărături. Și ceva de mâncare pentru în seara asta, ceva rapid, dar că mai stăm mult aici, ia uite. nu avem nimic. Păi Câte ce vrei, mașini dacă trec. nu pleacă doamna din față, nu avem nimic gătit și e și cald. Sunt din nou 39 de grade ușor. Hai că de aici nu-ți vine nimic. Hai că ești tare, ești norocoasă. Ia uite ce mă dă pe spate, mamă, zic că sunt în Ferrari. Gata, am scăpat, am ieșit de la dentist, este totul ok cu operația mea la măsea. A vrut să-mi scoate firele, dar n-a mai fost cazul, pentru că acum vreo 3 zile în urmă eu am simțit un fir de ață din ăla, că a ieșit afară și l-am scuipat. Eu am crezut că mai sunt ceva puncte pe acolo, dar nu, n-a mai fost nevoie, că e totul
curățat, firele au ieșit singure. Așa, și următoarea vizită mi-a pus-o în decembrie, bineînțeles, să vadă dacă totul este ok și o curățenie din nou dentară. Știți cum sunt stomatologii, odată ce te prind în ghearele lor, nu te mai lasă să scapi. Trebuie să vii periodic, să te cureți, să te faci, să te drezi, în fine, una peste alta. Poți să zâmbești și eu, tată, ia uite, ce mândru sunt. Am luat-o pe jos că fetele acum erau la casă la supermarket să plătească și n-am mai așteptat după ele acolo, că n-avea rost să stau, că sunt 700-800 de metri de la stomatolog până la noi acasă. Mi-a căzut și programarea. Și vin fetele, ducem sus dacă e ceva de frigider, repede bagajul și mergem, că mi-a făcut prietenul meu Marcel, mi-a făcut grătarul, mi era scurtat. Mergem să-l luăm, că mâine seară să-l avem când plecăm către curte, că sâmbătă seara îl încingem. Știți că în penultimul video am zis că mai ușor cu grătarul din cauza căldurii, din cauza țânțarilor, dar nu mă las, trebuie să-i fac proba, că n-am răbdare, nu se poate. Deci mă prăfuiesc pe încălțăminte și totul ducem în casă, toată mizeria asta. Vă mai aduceți aminte de acum 2-3 vloguri înainte, în urmă, de fapt, de când a venit vigilia aia cu grindină? Ia uitați, nici acum n-au băgat măturile alea, mașinile alea care le bagă pe trotuare să curețe. Uitați-vă și voi. Ia. Of. Să nu mai îmi spuneți că mă plâng, că nu mă plâng degeaba. Mă plâng doar de lucruri reale de care nu se ocupă, nu că sunt eu nebun. Ia uitați și voi. Ia uite. Dezastru. Și toate astea le luăm pe picioare și le ducem în casă, pe covoare. Hai că fac și rime.